Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Hill Climb Racing. Eu, cum v-am promis, am cumpărat această mașinuță, Race Car. Am luat și mapa aceasta Moon. Și, cum v-am promis, eu am zis ca să vă arăt cum este pe această mapă. Eu, pe această mapă, pe alt telefon, am făcut foarte mulți bani. Am toate mașinuțele, toate mapele, sunt toate mașinuțele, toate, până și ultima mașinuță o am și este upgradată la maxim. Noi o să încercăm să ne jucăm, să nu pierdem. Opa. Trebuie să-i upgradez această mașinuță, trebuie să-i upgradez viteza. Cum puteți vedea, merge foarte lent. După acest joc o să încercăm să intrăm pe mapa asfalt, nu mai știu minte cum se numește. Ai. După cum puteți vedea, am făcut 34.765 de coins, bani, în 523 de metri. Să luăm și mapa cu asfaltul. Așa, vedem câtă viteză are pe această mapă și cât putem parcurge. Azi m-am sfătuit cu prietenul meu, Robert, nu știu cum are canalul de YouTube, și cu prietenul celălalt, Remus0511, să facem un episod în care ne puteți vedea. Da, eu azi nu se știe dacă pot să ajung la Robert, că v-am spus că eu nu am cameră pentru calculator și cu telefonul nu se filmează bine. Dacă ajung la el, o să vedeți cum arăt în realitate. Și eu, dacă aș fi foarte bucuros dacă cine se uită la acest clip apasă butonul de like. Și dacă voi strânge cel puțin 200 de like-uri, eu o să filmez cât mai multe episoade posibile pe zi de Hill Climb Racing. Și eu, cum v-am zis, că o să filmăm un joc online. Nu am găsit. Am căutat aseară și nu am găsit niciun joc frumos. Dacă vreți, eu am o variantă de joc, dar nu știu cum vi se pare. Lăsați un comentariu dacă vreți. Jocul se numește Clash of Clans sau Empire. Care dintre aceste două vreți să le jucăm? Și hopa sus. Check. Hai să urce. Au urcat, în sfârșit. Uitați, după cum puteți vedea, am făcut level 4. Da, level 4 avem și vrem să facem level 5 pe această mapă. Hop. Eu de obicei joc numai și numai pe mapa Moon, ca să spun cum se numește, mapa aceea Moon,
și pe aia eu fac cei mai mulți bani. Am jucat, de pildă, 2 ore în continuu pe acea mapă, pe alt telefon și am făcut foarte mulți bani. Aș filma și acel hill climb, dar nu merge nicio aplicație, nici Mobizen, nici alte aplicații care pot filma cu ele. Nu merge pe acel telefon pentru că este Windows 7 Ultimate. Eu o să încerc să fac cât mai multe episoade posibile pe zi. Dacă nu pot posta o zi, să nu vă sperați pe mine, n-am putut. Înseamnă că este o problemă. Cum am spus, azi s-ar putea, sau zilele acestea s-ar putea să mă vedeți cum arăt. Hai să vedem un filmuleț, dacă merge, să luăm bani, dar nu am conexiune la net. Nu știu de ce mi-apare că nu avem conexiune la net. Mai jucăm un joc pe această mapă și după aia o să încheiem acest video. Și puteți lăsa comentarii în care puteți pune jocurile care doriți să le filmez, detalii, ce mașinuță, ce mapă doriți. Am primit un comentariu la un videoclip, îmi zicea pe această mapă, să fac această mapă și această mașinuță. Uite, cred că l-am mulțumit pe acel băiat, era un băiat care mi-a trimis. Și acum încheiem episodul de acum și eu o să mai filmez, dar peste o oră, 2 mai încolo. O zi bună, pa, pa!